Bine v-am găsit, minunați oameni în praf de stele, și bine ați venit la specialul de duminică. Astăzi m-am gândit să vă arăt cum lucrez în momentul în care termin de scris o poveste, ce se întâmplă, cum proiectez, cum gândesc și mai ales care este procesul meu de creație pentru a ajunge să exprim în imagini ceea ce în imaginația mea deja s-a întâmplat într-o oarecare măsură. Primul lucru pe care îl fac întotdeauna când scriu poveștile pentru copii este să scriu. Deci povestea naște în scris. De obicei scrisul mă poartă spre rimă, dar este mult spus poezie. Sunt povești în rimă, nu țin foarte mult la aceste rime, uneori ies, de cele mai multe ori este mai mult ritm decât rimă. Este modul meu de exprimare și e modalitatea cea mai ușoară pentru mine, pentru că să nu uitați că eu mi-am propus să fac o poveste în fiecare săptămână. Este un proces care în mod normal durează foarte mult și care cere foarte multă creație, foarte multă inspirație și foarte mult timp. Deci întâi scriu rimele, scriu povestea, încep întotdeauna cu un titlu. De obicei când scriu titlul, deja am și o imagine a poveștii. De exemplu, am scris ce am văzut când am zburat spre lună. Mi s-a părut un titlu foarte drăguț și imediat m-am și văzut zburând spre lună, sau am văzut această fetiță care zbura spre lună și ceea ce ea ar fi putut să vadă. Ceea ce a văzut a fost faptul că, desprinzându-se ca prin magie, ea a pornit de la nivelul florilor, era atât de mică precum florile, și apoi a trecut de frunze și s-a îndreptat spre lună, s-a oprit un pic prin nori să se uite la felul în care viața pe pământ se desfășoară de la acel nivel, ceea ce se vede de la acel nivel, iar apoi și-a continuat drumul înspre lună, unde s-a simțit singură, s-a simțit bine, puternică, pentru că a ajuns acolo, pentru că a reușit să își atingă scopul, dar după puțin timp a vrut să se întoarcă acasă, dându-și seama că, până la urmă, ceea ce este sus este și jos. Este felul în care te simți cel care dictează dacă locul în care te afli este frumos sau nu. E foarte mult sentiment în ceea ce am povestit și sper că aceasta s-a simțit în poveste. La început am vrut să fac o fetiță cu rochiță, care doar cu o cască în cap, iar de la acea cască de cosmonaut aș fi vrut să fac două găuri prin care să scot păruțul și să se vadă că este o fetiță. Dar apoi mi-am dat seama că îmi este mult mai ușor să merg înainte cu toate desenele și picturile, pentru că vedeți aici cât de mult durează numai una dintre imaginile pe care le-am pictat, și nu a fost doar una, au fost în jur de 5-6. Și bineînțeles că aici se vede că am ales până la urmă culoarea roz pentru a simboliza sau sublinia faptul că este o fetiță, dar poate fi și un băiețel la fel de bine, poate să fie orice alt copil, pentru că acum noi așa culorile nu mai sunt așa de fixe pentru fetițe, pentru băieți. Vedeți, mănușițele le-am făcut albastre
Iar aici vreau să arăt cum ea pictează această rachetă cu gălbenuși de ouă, așa cum spunea poezia, dar în același timp am vrut să subliniez cât este de relativ totul în ceea ce privește mărimile, nu? Pentru că racheta la început are loc să stea pe masă, iar apoi stă chiar ea în rachetă, iar bagajul l-a legat deasupra, ca și când ar fi o mașină, ceea ce, bineînțeles, când noi știm că, normal, într-o călătorie de acest gen, nu ar rezista niciodată un bagaj deasupra unei rachete sau a unui avion sau orice fel de vehicul care zboară la aceste înălțimi și la aceste temperaturi, bineînțeles. Am vrut și să arăt că în acest bagaj ea și-a pus toate obiectele pe care eu le-am pictat în prealabil. Acea pictură nu am filmat-o, dar voi știți foarte bine că deja obiecte de acest gen am pictat și anul trecut, atunci când am făcut provocarea mea de 366 de zile, în care printre primele obiecte am încercat să pictez lucruri pe care le-am găsit în casă. Acum nu știu dacă le pictez mai bine, dar cu siguranță le pictez mult mai ușor. Merg mult mai repede prin toate procesele și înțeleg mult mai bine formele pe care obiectele le iau în spațiu în momentul în care se mișcă. Deci aici vedeți, racheta este complet pictată și este gata de zbor. După ce am completat aceste picturi, le-am transferat în Procreate, unde le-am decupat și am făcut animațiile pe care le-ați văzut. A fost un proces destul de lung, nu am crezut că am să ajung până joi dimineață la ora 11 să-l realizez, dar iată că am reușit până la urmă și sper că v-a plăcut ceea ce am creat. Vă mulțumesc din suflet că ați urmărit videoul de astăzi, sper să vă ajute. Pupici!